Prieteni, Slenderman este un personaj fictiv care a apărut ca un fenomen pe internet în anul 2009. Este descris drept un om slab, nefiresc de înalt, cu o față goală și purtând un costum negru. Acesta are mâini lungi, iar pe spate tentacule. Legendele îl descriu ca răpind sau traumatizând oameni, în special copii. Uneori se atribuie abilitatea de a se teleporta, urmărind oameni și apărând neașteptat în spatele lor. Pe forumul Something Awful s-a lansat un concurs de poze paranormale. Concursul constă în prelucrarea digitală a fotografiilor, cu scopul de a arăta cât mai creepy, ca mai apoi să fie postate ca fotografii autentice pe alte forumuri paranormale. Postările au început să curgă cu o grămadă de fotografii, cel mai adesea acompaniate de mărturii fabricate, pentru a le face cât mai convingătoare. Pe data de 10 iunie 2009, Victor Surge a publicat două fotografii alb-negru, în care apare entitatea numită Slenderman, o misterioasă creatură care pândea copiii în pozele respective. Renumitul gravor german în lemn, Hans Frankenberg, a creat cel puțin două piese care înfățișează personajul Der Ritter, cavalerul, care datează din jumătatea secolului XVI. Frankenberg era renumit pentru depicțiile lui realiste ale anatomiei umane, dar în acele sculpturi apărea un schelet cu mai multe brațe. Cei mai mulți insistă că Frankenberg a încercat să-l reprezinte pe Der Grossman, omul înalt, care, conform legendei, este o entitate ce trăiește în pădurea neagră. Copiii răi care intră în pădure în toiul nopții sunt urmăriți neîncetat până ce sunt prinși sau până ce aceștia își recunosc greșelile lor părinților. Un fragment dintr-un jurnal datând din 1702 ne relatează: copilul meu Lars nu mai e. A fost luat din patul lui. Singurul lucru pe care l-am găsit au fost resturi de îmbrăcăminte neagră. Seamănă cu bumbacul, dar este mai moale, mai gros. Lars a intrat în dormitorul meu ieri țipând cât îl țineau plămânii, că îngerul este afară. L-am întrebat despre ce este vorba și el mi-a spus un basm prostus despre Der Grossman. A spus că a intrat în pășunile din satul nostru și a găsit una dintre vacile noastre, moartă, agățată de un copac. Nu am dat atenție la început, dar acum el nu mai e. Trebuie să-l găsim pe Lars și familia mea trebuie să plece înainte de a ne ucide pe toți. Îmi pare rău, fiule. Ar fi trebuit să te fi ascultat. Fie ca Dumnezeu să mă ierte. În caz că nu vă vine să credeți, există și o legendă românească despre omul înalt care încorporează o descriere foarte similară cu cea a lui Slenderman. Au fost odată două fete gemene, Stella și Sorina. Erau fete bune, curajoase, ascultătoare față de părinți și cu frică de Dumnezeu. Într-o zi, cele două fete erau în pădure, alături de mama lor, culegând fructe de pădure. Aceasta le-a spus să stea aproape de ea, iar cele două fete s-au supus. Ziua era luminoasă și senină și pe măsură ce se apropiau de centrul pădurii, lumina abia dacă se estompa. Era după amiază când l-au găsit. Omul cel înalt stătea într-un luminiș, îmbrăcat ca un boier, tot în negru. Umbre dansau în jurul lui și a numeroaselor brațe, toate lungi și fără oase, ca o grămadă de șerpi. Erau ascuțite ca niște săbi și se zbăteau ca niște râme. Nu a scos nicio vorbă, dar și-a făcut înțeleasă voința. Mama i-a cerut Stelei să ia cuțitul și să deseneze un cerc în pământul proaspăt răvășit, iar Sorinei să înșire fructele de pădure în acel cerc și să le strivească sub picioare până ce sucul lor va păta pământul. Amândouă fetele s-au supus. Mama i-a cerut apoi Stelei să se așeze în cerc, iar Sorinei să ia cuțitul și să o despice pe sora ei în două. În timp ce Stella s-a așezat în cerc, Sorina a spus că nu poate face așa ceva. A aruncat cuțitul și a fugit spre casă. Ajuns acasă, s-a ascuns sub pat și a așteptat până ce a apărut tatăl ei. Povestindu-i ce s-a întâmplat, acesta a luat toporul și a fugit în pădure. După un timp, Sorina a dormit, dar au trezit-o ciocăniturile miez de noapte. Din spatele ușii se auzea o voce, cerându-i să deschidă. "Deschide ușa, sunt tatăl tău," spuse vocea. "Deschide ușa, sunt sora ta," se auzi o nouă încercare. "Deschide ușa, sunt mama ta." Și ușa se trânti brusc, chiar în prag apăru imaginea îngrozitoare a mamei, în timp ce ținea capul Stelei într-o mână,
iar cel al tatălui în cealaltă mână. De ce a izbucnit? Sorina am plâns. Pentru că nu există recompensă pentru faptele bune. Nu există nimic decât colți reci de oțel și flăcări pentru noi toți. Și tu urmezi. Iar omul cel înalt a răsărit din flăcări și a îmbrățișat-o pe Sorina și ăsta a fost sfârșitul ei. Încă nu este cert dacă țintele lui Slenderman sunt doar copii și dacă singurul lui obiectiv este uciderea lor, dar este raportat de martori că cel mai des apare la marginea pădurilor, indiferent de momentul zilei. E posibil ca victimele să-l vadă de mai multe ori, fără ca acesta să le facă nimic rău. În acest caz doar le urmărește să le tortureze psihologic, înainte ca acestea să dispară. Mulțumesc pentru vizionare. Pe data viitoare!